Bună ziua! Astăzi sunteți invitați să luați parte la evenimentul Atelier Online pentru artiștii cu dizabilități, eveniment organizat de Fundația Gargui în colaborare cu Secretariatul General al Guvernului României. Acest proiect se referă la faptul că persoanele cu dizabilități au nevoie de condiții specifice pentru a avea o calitate cât mai bună a vieții cotidiene. Atunci când aceste elemente lipsesc, demnitatea umană este afectată, iar stresul, anxietatea și chiar depresia își fac simțită prezența. Punerea în valoare a creației și muncii artiștilor cu dizabilități ar trebui să reprezinte o prioritate pentru societatea românească, pentru a putea ajuta acești artiști cu dizabilități să se integreze cât mai bine în societate. Astfel devine imperios necesară sprijinirea și punerea în valoare a muncii artiștilor cu dizabilități, mai ales în contextul economic defavorabil creat de pandemia de COVID-19. Astfel, astăzi vom avea ocazia să aflăm poveștile de viață și să aflăm lucruri despre creațiile pe care le putem și admira în această sesiune de atelier online. În primul rând, a pictorului Luca Mihu, pe care am avut ocazia să îl intervievăm și să-i aflăm povestea de viață. Bună ziua, domnule Mihu! Am dorit să știm ce s-a întâmplat în primul rând, unde ați ajuns în situația fizică în care vă aflați. Bună ziua, doamna Luca! Sunt Luca Mihu, pictor, am 72 de ani și sunt membru al Uniunii Artiștilor Plastici din România. M-am născut la 25 octombrie 49 în Aruncuța, județul Cluj. Am absolvit Institutul de Arte Plastice Nicolae Grigorescu din București, devenind bursier Stork între 86 și 88. În perioada 1986-1996 am fost profesor de pictură în capitală și din 91 am devenit membru al Uniunii Artiștilor Plastici din România. Am avut 4 expoziții personale și am obținut mai multe premii importante pentru lucrările prezentate. În anul 1996 am fost lovit de o mașină la câțiva metri de trecerea de pieton semnalizată cu indicator, marcaj și lumină galbenă, aflată chiar vis-a-vis de secția 1 de Poliție București. Urmarea acestui accident mi-a fost amputat un picior, iar la celălalt am rămas cu deficiențe grave. Din acel an, cariera mea de pictor și parcursul meu profesional au fost urmate dramatic, ajungând să trăiesc de mira publică într-un subsol pus la dispoziție de Uniunea Artiștilor Plastici. Din cauza deficienței mele fizice, nu am mai reușit nici să expun, și să vând și nici să mai predau pictura. Spuneți-ne ce vă inspiră în creațiile dumneavoastră, pentru că știu că dumneavoastră ați continuat să pictați și avem aici cuplu, așa am înțeles că se numesc cele două tablouri. De fapt, reprezintă o întreagă creație, dar sunt două tablouri separate, chipul unei femei și chipul unui bărbat și am înțeles că împreună formează acest ansamblu care se cheamă cuplu. Ce vă inspiră, domnule Camil? Doamna Luca, ce să vă zic? De multe ori suferința și sufletească și trupească te pot inspira. Credința în Dumnezeu m-a ajutat de multe ori să trec peste această perioadă dificilă. Ca un ultim drum, eu sper să ajung în satul meu natal, în Cluj, în județul Cluj, să reușesc să pictez, să contribui la pictura bisericii locale și să mă reculeg. Cred că va fi ultimul drum pe care îl face în afara Bucureștiului. Am înțeles.
De asemenea, ce ați dori să le transmiteți artiștilor tineri? Dumneavoastră ați fost dascăl, profesor de Așa pictură. este. Ce ați dori să le transmiteți artiștilor tineri, domnule Luca Micu? Să aibă credință că pot avea o soartă mai bună ca a mea și îmi doresc ca niciun artist să nu ajungă în situația mea, le doresc din tot sufletul și până la urmă și acest eveniment sper să contribuie la popularizarea lor. Vă mulțumim mult, domnule Luca. Următorul artist plastic cu probleme de sănătate, cu dizabilități pe care îl prezentăm este doamna Marinela Cătălina Ionela Viezure. Este un artist teleormănean care din păcate nu a putut fi prezent din cauza problemelor de sănătate pe care le are. Este un talent nativ, pictează încă de la vârsta de 11 ani, numai că calea către pictură și artă a apucat-o cu adevărat în urmă cu 7 ani, atunci când a suferit, din păcate, un grav accident vascular care a afectat centrul vorbirii, rămânând cu niște deficiențe grave, în mod evident, de vorbire. Și din momentul acela, drumul exclusiv al doamnei a fost către artă. A pictat în toată această perioadă aproape 500 de tablouri. Se orientează foarte mult către natură, peisaje bucolice, portrete, la fel portrete luate și din natură, din mediul rural, prezent foarte mult, copii, animale. Repet, este un talent nativ care nu se sfiește să-și spună povestea prin intermediul picturilor. Cel de-al treilea artist plastic cu dizabilități pe care vi-l prezentăm în cadrul acestui atelier online este doamna Niculina Cazan, la fel un talent nativ. Doamna pictează de mic copil, s-a născut cu o malformație congenitală gravă a piciorului drept, agenezie, se numește în termeni medicali. Viața nu a fost blândă nici ulterior cu Niculina Cazan, în sensul în care a crescut într-un orfelinat de copii cu nevoi speciale. Nici după aceea, la maturitate, viața nu a scutit-o de probleme. A avut parte, dacă se poate spune așa, de un cancer mamar peste care a trecut, la fel cu credință în Dumnezeu, cum spune domnia sa, și a reușit să-și canalizeze toate energiile și toate gândurile care te pot cuprinde într-o asemenea situație, să le canalizeze către ceva pozitiv, către pictură. Fără pictură nu simt că trăiesc, spune doamna Niculina Cazan, descriindu-se pe sine. Și doamna Niculina Cazan este orientată spre portrete, spre situații care definesc chiar propria ei situație, după cum se poate vedea și în tabloul cu fetița cu ursulețul.
așa am înțeles că se numește pictura. Pictează de asemenea icoane pe sticlă, care pot fi admirate aici în stânga și, așa cum spuneam, este un om pozitiv, dar în toată această pozitivitate și în tot acest talent pe care îl pune în valoare prin picturi, răzbate și tristețea omului abandonat și a omului care are nevoie să fie integrat mai bine în societate. Locația care găzduiește acest atelier online este un loc în care artiștii plastici de orice vârstă și de orice fel își expun creațiile. Un astfel de artist plastic este și Alexia Rughiniș, în vârstă de 12 ani, eleva Liceului de Arte Plastice Nicolae Tonița din Capitală. Bună, Alexia! Bună ziua! Am avut ocazia să îți admirăm lucrările care sunt poziționate atât la dreapta mea, inclusiv frumoasa sculptură din lut, cât și picturile expuse și în stânga mea și în spatele meu. Aș vrea să-ți spun o întrebare pe cât de simplă, pe atât de firească, având în vedere că stăm de vorbă cu un artist plastic în devenire. Ce te inspiră pe tine cel mai mult în lucrările tale? Pe mine mă inspiră cultura japoneză, cei doi profesori ai mei și tot felul de poze, fotografii. Imagini pe care le observi și îți plac și le transpui apoi în lucrările tale. Legat de arta japoneză, că am înțeles că asta e marea ta pasiune, ne poți spune, spre exemplu, povestea și ceea ce te-a condus la realizarea acestei sculpturi de aici, din dreapta? Acela este un Komainu, este un câine păzitor. De multe ori se găsesc câte doi. Și am înțeles că este din lut. Cam cât timp ți-a luat să-l creezi? Vreo 2 zile. Am înțeles. Și tema japoneză văd că apare mai des în lucrările tale. Am observat și aici o pictură cu niște măști japoneze. Ele ce simbolizează? Sunt niște măști care se poartă sau se purtau. Am înțeles. Nu au semnificații istorice sau au și semnificații istorice? Nu prea am citit acum să văd. Am înțeles. Îți mulțumim mult, Alexia, și multă baftă. Mulțumesc! Să sperăm că vei ajunge un artist extrem de cunoscut chiar și în Japonia. Mulțumesc mult!
Așa cum spuneam, în această locație minunată au ocazia artiști de orice vârstă și de orice fel să vină să-și expună creațiile. Un astfel de artist este și Dan Aluțu, de profesie jurist, dar creator de bijuterii handmade din cristale și pietre prețioase. Bună ziua, Dana! Bună, Raluca! Bine te-am găsit! Spune-ne ce te inspiră în bijuteriile pe care le creezi. De unde te inspiri, de fapt? Mă inspiră sufletul și poveștile de viață ale oamenilor frumoși, puternici. Îmi sunt mentori. Mă inspiră natura, mă inspiră cărțile și tot ce înseamnă material legat de gemologie, despre cristale. De regulă tot ce este prețios și rar, ca și carte, ca și documentar sau orice informație prețioasă în sensul Știu că ai acesta. și studiat mult despre pietre ca să ajungi să le îmbini, să aibă și efect terapeutic și holistic. Da, am studiat acum 25-30 de ani. M-a fascinat lumea misterioasă a cristalelor, a pietrelor. Creez din și din pietre naturale, prețioase și semi-prețioase. Lucrările mele sunt exclusiv handmade, sunt pietre rare, unice pe planetă sau cele prețioase, safir, smarald, rubin, diamant. Dar îmbin cromoterapia, cristaloterapia, simbolistica, numerologia. Deci aceste studii, practic, toată viața înveți despre, în orice domeniu. Te-au dus, practic, la aceste creații, că sunt Da. niște creații artistice extrem de prețioase, fiind din pietre prețioase, dar sunt și extrem de frumoase. De pildă, ce ne poți spune despre acest colier, care e chiar Este fabulos? un colier din agate din Mexic. Agatele, în general, cristalele, pietrele, sunt și transmit energie, sunt create milioane de ani, avem aici piese de peste 45 de milioane de ani, mii de ani. Agatele sunt benefice, protectoare, benefice pentru sănătate, echilibrează, armonizează corpul, sufletul, mintea și prin mesajul lor, prin cromatică, dau așa, bucurie, poftă de viață. Da. Cum te inspiri să le tai pe fiecare într-o altă formă? De unde vine tăietura fiecarei pietre? Furnizorii mei sunt furnizori externi de peste 25 de ani, din Nepal, din India, din China, din Mexic. Deci acolo unde fiecare, să spunem, fiecare piatră din locul din care provine. Și de multe ori formele pietrelor așa sunt venite, sunt trimise. Doar că eu le combin alături de metale prețioase. Aur, argint, cupru, zamac, inox. Deci lucrez în combinație cu aceste metale, dar îmbin, cum am mai spus, numerologia, simbolistica. Mă documentez asupra anumitor modele din vremurile străvechi, feniciene, egiptene, pentru că mă și fascinează și, practic, bijuteria are o poveste de viață, creațiile mele au o poveste de viață care îmbină zodia persoanei respective, povestea, da, pe care și-o spune, dorința, scopul. E interesant că la bază stă, de fapt, arta străveche a pietrelor, arta feniciană, ai spus că te inspiră foarte mult. Deci la baza evreiască, unei creații stă, de fapt, tot arta. Stă informația și accesarea cunoașterii și, exact așa cum am spus, lumea pietrelor este magnifică pentru că tot timpul ne arată și ne transmite informații și mesaje, da, despre sau ce ar trebui să iubim, cum ar trebui să fim. Pentru mine sunt prietene loiale de drum lung și
De aceea așa le și creez, să atingă inimile oamenilor și să aducă bucurie și... Știu că prima dată ai avut ocazia să-ți creezi pentru tine, apoi a urmat creația și pentru ceilalți. Da, sigur, am avut privilegiul de a citi anumite informații legate de pietre, apoi am fost fascinată și interesată să fac cursuri, pentru că acum 30 de ani nu era accesibile aceste informații și atunci cursurile le-am absolvit în Statele Unite, în străinătate, acolo unde informațiile sau cursurile erau accesibile. Eu mi-am dorit să port propriile creații, pentru că până nu intri în rolul respectiv sau să rezonezi tu cu aceste pietre și energia lor, nu ai cum să transmiți mai departe mesajul. Păi am creat pentru prieteni, pentru amici, le-am dăruit. Și acum pentru publicul larg. Și acum pentru publicul larg, da. Puteți admira aceste creații ale Danei Luțu și pentru mai multe informații, Dana poate fi găsită cu ușurință.